Sunteți preot, nu? Păi sunt, dar degeaba sunt. Părinte, spune și nouă slujba. Hai. Haide, părinte, spune și nouă. Dansează un pic ca Michael Jackson. Dansează un pic ca Michael Jackson. O să m-am înjurat. Depărtează-te pedofilia și tu care se ascunde că e bază inimai. Depărtează-te pedofilia tu care se ascunde că e inimai. Depărtează-te pedofilia și tu care se ascunde că e inimai. Pentru sănătatea bucuriei! Domnului! Să ne rugăm, Doamne, miluiește! Apostolul Evangelion, κατά το οποίο Ευαγγέλιο έχουμε την εντολή του Χριστού να βαπτίζουμε τους ανθρώπους στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Πνεύματος και toate bisericile noastre creștine sunt pline de partidul babelor conservatoare, pline de drăcușori, care au ele regulile lor. Nu băga anafora în gură întâi, nu lua aghiazma întâi, nu pune mâna acolo, n-atinge acolo. De ce ai cumpărat lumânarea aia? De ce ai pășit așa? De ce ai călcat pe preșul ăla? Sнимайте фуражку. Asta e viza voastră! Asta, mă, primitivi dracului! Vreau viza! Dacă eu nu te întrebam pe tine, tu nu spuneai mie că am dreptul să stau în România 6 luni sau 3 luni! Vreau viza! Vreau viza! Vreau viza pe pașaport american! Dumnezeu mă casă și mâine! Doamne! Dar nu ți-o dă, bă, Acho que não ți-o dă, bă, că e prost. Uite-l, mă, ce beată e, mă! Uite-l, mă! Uite-l! Uite-l, ce beată e! Părinte, bă! Părinte! Scoate-l afară un pic! Acum și pururea și în vecii vecilor. Să aducă toată sticla! Șampanie, bine că mă... Ia, tu șampanie! Șampanie? Fă cruci să... Fă cruci să fii... Dă-mă alea ceva să... Dă ceva să-i scot! Adu o țigară pentru părinte, adu o țigară!
Dacă de lângă mașină și tu e de acolo. Paharul tău cu tot. Dar eu nu beau, ia bă, ia bă, tu-ți. Dar cum nu bei? Dar ți-a dat omul, dar e sfințit, ai trecut de timp foc. Se cuvine toată mărire, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pură și în vecii vecilor. Amin. Coristele cele, nu veni nici una căscatele. Tu și voi veniți la cununii sau nu veniți? O băia ca așa. Nu, hai. La, dacă eu cânt și nu, vedeți că eu cânt. El s-a dus la mănăstire. Nu mai este. El s-a dus la mănăstire și li s-a stricat cu mașina. La sacat, la unii. Și li s-a spart o roată. Și nu ajunge. Auzi? Bre, părinte, dar ce bă, bre? Tuică? Vezi că-ți faci cu mâna ailaltă. Arde vară, focul să vadă. Și căutați voi să străcați imaginea Iașului atât de frumos. Să veniți voi cu nebunii. Cârbi ordinari, dar ce prost! Ce prost sunt! Asta, acum trebuie revoluție. Pe timpul lui Ceaușescu nu era așa. Ceva filme, mă doare. Haide! Ha! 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 Na! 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 Dă-i! Dă-i! Unde-i căciula ca sărache? S-a turbat! Nu, bărone, Cuba! Cuba, părinte! Este! Oprește, gata, că e gata. Este în jurul nostru și vicele președinte Mircea Bovu, care și el este ortodox și el este împreună cu noi. Și ne îndeamnă și el pe noi, pe toți, să fim uniți și să votăm cu cei care sunt ortodoxi, cu Victor Ponta. Vor spune unii, votați-l pe al nostru, ceilalți vă spune, votați-l pe al nostru. Noi vă spunem, votați-l pe al nostru. Trebuie să fie creștin, să fie ortodox, să se închine, să facă Sfânta Cruce. Părintele care e satană de aici. Ce satană, măi? Că eu nu vreau, nu-l iubesc, eu pe tine iubesc. Hristos a înviat. Dă-mi o palmă. Dă-mi un pumn. Dă-mi o bâtă să mă duc. Hai, bă-mă, tine. Nu mai e cu nimeni. Nimeni nici să mă smăgă. Bani, păcate, bani, inoxule. Nu, așa ceva n-am văzut în viață. Aoleu, să spun să bancă, ridică-l că s-a dat dracu, să mai verde la curs. Până se ridice că ai vopsit, a luat vopseaua. Ridică-te că e vopsit. Ha? Unde sunteți, preot? Unde în corabie? Aici la biserică? E vopsit. Și cum vă numiți? Eu? Pe ce? Hai bre, ce dracu. N-am nevoie de nimeni. Sunteți preot, nu? Păi sunt, dar degeaba sunt. Eu sunt un om care stau și mă întreb ce caut eu acum aici. Ce caut eu aici? Consumat alcool? Stați puțin că n-am ascultat, dar mă luagă. Accidentul cum s-a Asta așa. Ce anume? Accidentul cum s-a produs dacă nu ați consumat alcool?
Ai, Doamne, Doamne. Și celor more mici, cu mână școală-te, viață-te, răientule. Eu spinit, dar voi dacă vă treziți, sunteți mai bine. La revedere, Hristos a înviat, pace vouă! S-a terminat slujba, că mă duc la fotbal. Hai,